Noi date halucinante ies la iveală în scandalul dezinfectanților diluați. Serviciul Român de Informații avea detalii despre licitațiile cu probleme pentru dezinfectanți, dar și despre calitatea soluțiilor. În ultimii 5 ani, Serviciul Român de Informații a trimis circa 100 de informări autorităților. Reprezentanții autorităților județene neagă că ar fi primit astfel de informări de la SRI. Eu nu am primit un asemenea raport, din câte mi-amintesc, de fiecare dată am făcut analiză la nivelul spitalului județean cu informările care le aveam de acest gen cu infecții intraspitalitești. Și am încercat, pe cât a fost posibil, să luăm măsurile corespunzătoare la timpul potrivit, dar fără să facem o referire la situația acestor dezinfectanți. Da, spuneți-mi, vă rog, de când sunteți dumneavoastră președinte? N-ați primit un astfel de raport de la SRI? Un raport în acesta punctual nu am primit. Restul raportului care le-am primit, bineînțeles, sunt, după cum bine știți, sub restricția dezbaterilor publice, dar n-am primit un raport pe această temă. Serviciul Român de Informații știa despre loturile cu probleme de la Exifarma și despre licitații trucate în ceea ce privește achizițiile. Ar fi primit informații în acest sens încă din 2008. 6 miniștri ai sănătății au primit informări de la SRI în ceea ce privește licitații presupus trucate. Este vorba despre licitații la nivelul întregii țări. În ceea ce privește infecțiile intraspitalicești, SRI ar fi făcut peste 100 de informări. Ion Călinuiu spune că nu a fost informat nici de eventuale contracte sau licitații trucate. De contracte și licitații nu era atributul nostru al beneficiarilor administrației spitalelor locale, atributul spitalului și răspunde de acest lucru. Dar conducerile spitalelor de-a lungul acestor ani v-au informat cu privire la aceste dezinfectante care se pare că nu aveau acțiune? Deci nu au nici spitalele n-au dat o informare în acest gen. Nu știu dacă au verificat să constate acest lucru. Doar atât am știu că nu, în multe situații am avut informații că a fost vorba de asemenea gen de infecții intraspitalitești, că au venit din alte spitale, că s-a întâmplat la secția cutare, că la cutare, și să luăm măsurile corespunzătoare și dacă au stat lucrurile așa. Și în unele situații s-a adevărat, în mod sigur. Toate spitalele din județul Gorj, cu excepția celui de la Motru, au contracte cu firma Hexifarma și au folosit dezinfectanții aflați acum în mijlocul unui scandal imens.